Salutare, dragilor! Astăzi vă invităm să ne însoțiți într-o călătorie magică, într-un loc cu adevărat special, un castel care pare desprins din basmele copilăriei și din poveștile Disney. Castelul Andrasy. Vom explora împreună camere încărcate de istorie, vitralii spectaculoase și vom descoperi poveștile fascinante ale unei familii remarcabile care a lăsat aici o amprentă de neuitat. Fiecare colțișor al acestui castel spune o poveste, iar noi abia așteptăm să le împărtășim cu voi. Hai să pășim împreună în această lume plină de artă, iubire și tradiție. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Hello, dragilor! Suntem în Tisadop și o să vizităm castelul Andrasy din Ungaria, care este situat la 180 de kilometri de Oradea. Haideți să plătim biletul de intrare. Da? Am profitat de faptul că încă mai era valabilă rovineta de săptămâna trecută când am fost la Balaton. Nu mai știu cât am plătit pe rovinetă. 92 de lei pe 10 zile. 92 de lei pe 10 zile. Drept urmare, am pornit weekendul acesta către castelul Andrasy. Castelul nu este construit întâmplător. Are o poveste, bineînțeles, în spate și o istorie bogată, dar mai mult decât atât și mai impresionant decât atât este faptul că el are 4 intrări, ca și anotimpurile, 12 turnuri, ca și lunile, 52 de camere, câte săptămâni are un an și 365 de zile, iar fiecare colț, bineînțeles că spune o poveste. Abia aștept să vizităm inclusiv grădina, care are un labirint, dar și interiorul acestui castel, care cu siguranță o să ne ofere imagini deosebite. Și încă nu am aflat unde plătim intrarea. Biletul de intrare este 4400 de forinți de adult. Castelul a fost construit între anii 1880-1885 la cererea contelui Gyula Andrasy, care a fost și primul ministru al Ungariei și ministru de externe a Imperiului Austro-Ungar. Și a fost proiectat într-un stil neogotic romantic. Mobilierul încă datează din acea perioadă. Și, practic, găzduiesc o expoziție despre viața familiei Andrasy. Biroul contelui este un spațiu sobru, cu birou din lemn sculptat, hărți vechi și obiecte personale. Aici, contele Andrasy își redacta corespondența și își planifica activitatea politică.
Salonul mare sau salonul în formă de el mai este numit, care se află la parter, este decorat în stil neogotic romantic, la fel ca în majoritatea castelului. Iar în centrul salonului se află un șemineu masiv de piatră, sculptat cu foarte multă migale. Bineînțeles că biblioteca, cu rafturi din lemn masiv și cărți vechi, are în spate o întreagă poveste foarte frumoasă. Și o să vedem inclusiv camera de studiu a fiicelor, am văzut biroul și o să vedem și salonul muzical. Suntem în sala unde se lua prânzul, deci uitați-vă la aceste vitrale, sunt lucrate de Mixa Roth, unul dintre cei mai mari artiști de vitrale din Ungaria. Ce fain trece lumina prin ele și parcă transformă tot acest spațiu într-un tablou viu. Iar culorile cred că se schimbă în funcție de momentul zilei, iar acele motive florale ne dau senzația că prind viață. Designul întregii încăperi a fost gândit de Joseph Ripple-Ronay, un maestru al stilului Art Nouveau, și acesta este și motivul pentru care această cameră are denumirea de sala Ripple-Ronay. Șemineele sunt extraordinar de frumoase, majoritatea sunt sculptate în piatră, cu diferite elemente pe ele foarte frumoase, deosebite. Aș vrea să vă povestesc despre omul din spatele acestei capodopere, contele Gyula Andrássy. Să știți că el a fost prim-ministru al Ungariei timp de 4 ani, prin 1867-1871 și ulterior ministru de externe al Austro-Ungariei. Având o viață atât de plină între diplomație, politică și relații publice, e fascinant că Andrássy chiar a ales să ridice acest castel de la zero între anii 1880-1885, așa cum vă spuneam, chiar aici, în mijlocul naturii, în Tizadou. Se spune că inspirație pentru acest palat i-a fost un castel din Valea Loarei, pe care îl vizitase în exilul său în Franța, iar pentru că și-a dorit să creeze acel farmec, chiar aici, în acest loc liniștit, aproape de Tisa, s-a gândit să construiască acest castel. E spectaculos că după moartea sa, în 1890, castelul nu a rămas neatins, pentru că a fost lovit de revoluții, de tot felul de transformări politice. La un moment dat a devenit orfelinat, ulterior spital, apoi a fost părăsit, dar uite-te că astăzi a supraviețuit și cumva a renăscut, din ce am înțeles, după renovarea din 2011-2014 și în 2015 a fost redeschis ca un spațiu cultural pentru noi toți și ne putem bucura de el.
Ceea ce face Andrassy cu adevărat eroic nu e doar poziția sa politică, ci dorința de a lăsa ceva frumos în urma lui și cred că asta ne dorim cu toții la un moment dat, să lăsăm ceva în urmă, să ne punem amprenta, iar el cu siguranță a reușit să facă asta. Ajungem în această încăpere destul de impresionantă, plină de artă, de obiecte de artă și galeria portretelor femeilor din familia Andrassy și cred că încearcă cumva să fie o adevărată celebrare a femeilor care au jucat un rol esențial în istoria acestei familii și implicit a acestui castel. Mă gândesc că fiecare portret spune o poveste, nu doar despre frumusețea și eleganța acestor doamne, ci despre forța, inteligența și dăruirea lor. Mie, cel puțin asta îmi place să cred. Pentru că femeile Andrassy nu au fost doar simple figuri decorative în spatele bărbaților influenți, ele cu siguranță au fost muze, au fost susținătoare și uneori chiar creatoare ale istoriei familiei. Bineînțeles, pe lângă galeria impresionantă cu portretele femeilor din familia Andrassy, descoperim și detalii care ne vorbesc despre prezența bărbaților în această casă aristocrată. Observăm sticlele de vin atent selecționate și trabucurile, care cu siguranță erau simboluri ale eleganței și stilului de viață rafinat al bărbaților din familie. Și cumva, cred că aceste obiecte ne amintesc că viața în castel nu era doar despre artă și frumusețe, ci și despre momente de socializare, relaxare și tradiții masculine bine păstrate. Clipe în care bărbații se întâlneau pentru discuții importante sau pur și simplu pentru a savura timpul liber.
Din păcate, camera din turn, Katinka Andrassy, era închisă și noi nu o putem vizita. Și asta este unul din motivele pentru care nu reușim să vizităm toate încăperile castelului, pentru că nu avem acces în ele. Ne-ar fi plăcut foarte mult să putem vedea și acea cameră care părea extrem de interesantă din ce am citit. Și totodată am fi vrut să existe mai multe detalii în limba engleză despre viața de la castel și despre fiecare încăpere, ca să înțelegem și noi mai bine povestea și istoria locului. Dar chiar și așa, să știți că fiecare cameră pe care am vizitat-o a fost plină de farmec și cred că ați simțit și voi încărcătura istorică și am reușit cumva să vă transportăm în timp. Acest labirint superb este numit și grădina franceză, iar în centru avem această statuie numită Fuga Fiicei. Iar castelul se vede absolut superb din grădină. Aproape că vedem cele 365 de ferestre, mă rog, o parte dintre ele, dar, într-adevăr, nu este doar un labirint ca oricare altul, nu este un castel ca oricare altul. Și chiar recomandăm să veniți să-l vedeți cu ochii voștri. Este frumos, micuț, cochet, dar are o poveste în spate frumoasă. Îmi imaginez cum ar fi fost dacă acest gard viu din labirint ar fi fost mult mai înalt și ți-ar fi plăcut, dacă ți-ar fi făcut plăcere să te pierzi prin el, cred că ar fi fost chiar interesant. Stai că mă pierd, vreau să ajung la tine. Cum ajung? Stai să văd dacă pot ajunge la tine, ia să văd. Mă încurc? Sau nu mă încurc? Ha? Reușesc?
Hai să vedem. Mai am puțin. Uite! Am venit! Ce ne-a impresionat în mod deosebit este faptul că, aparent, grădina se poate vizita fără să achiți niciun fel de taxă și același lucru l-am observat și la castelul de la Balaton. Grădinile sunt la liber și asta e foarte bine pentru că e un spațiu foarte frumos, amenajat și drăguț unde te poți plimba și îți petrece un weekend. Castelul Andrassy este o bijuterie arhitecturală și o călătorie în timp printre povești, rafinament și aș putea să zic tăceri nobile. În situația în care ajungeți în Ungaria, eu zic că să vă lăsați purtați către Tiszadób, pentru că merită vizitat. Noi am petrecut destul de mult timp în grădină, admirând lacul, labirintul, potecile, care, sincer, cred că spuneau foarte multe povești și ne-au teleportat în perioada nobilimii. Vă mulțumim că ne-ați însoțit în această explorare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și să activați clopoțelul pentru mai multe povești din locuri care merită descoperite. Până data viitoare, v-am pupat și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.